Bună ziua! Astăzi pregătim o prăjitură cu foi cu smântână, umplută cu cremă de ciocolată. Avem nevoie de 200 de grame de smântână, 100 de grame de unt, 2 ouă cu un praf de sare, 200 de grame de zahăr cu 2 plicuri de zahăr vanilat, aproximativ 600 de grame de făină cu un plic de praf de copt de 15 grame. Punem într-un castron untul la temperatura camerei cu zahărul. Formăm un aluat ca să putem întinde foi. Din acest aluat avem nevoie de 6 foi, vom face 6 foi. Punem și smântâna, tot la temperatura camerei. Smântâna să fie grasă, cu 30% grăsime. Amestecăm bine să se topească puțin zahărul. Apoi punem și ouăle. Praful de copt se stinge de la ouă. Și făina puțin câte puțin. Acest aluat se frământă puțin, numai cât să intre făina. Așa este aluatul, așa este consistența. Rămân degetele, urma degetelor în aluat. Acum întindem foile. Îl împărțim în 3. Întindem 3 foi pe care le împărțim apoi în 2 ca să obținem 6 bucăți, 6 straturi. Întindem foile direct pe tavă, puțină făină pe 2 sutăvii. Am pus acest prosop ca să putem lucra mai bine, să nu alunece tava. Și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade.
Înțepăm bine foaia din loc în loc să nu facă burtă, să nu se umfle. Și apoi o împărțim în două. O băgăm la 180 de grade și o coacem pentru maxim 10 minute, depinde de cuptorul fiecăruia. Apoi o întindem pe următoarea și așa până le facem pe toate. S-a copt prima foaie, o băgăm pe cealaltă și așa continuăm cu toate. Le desprindem așa și le punem pe un prosop. Și apoi pregătim crema. Pasul 2 este să facem crema. Avem nevoie de 1 litru de lapte, 100 de grame de unt, 200 de grame de ciocolată, cu lapte am eu, dacă vreți amăruie, puneți amăruie, 80 de grame de făină și 150 de grame de zahăr. Punem zahărul, am pus și un praf de sare, punem și făina. Amestecăm zahărul cu făina să nu facem cuculoașe și punem lapte, puțin câte puțin, tot așa ca să nu facem cuculoașe. Amestecăm bine și punem la fiert această compoziție, amestecând în continuu, să nu se lipească de fundul cratiței. Amestecăm, fierbem la foc potrivit, spre mic. Crema s-a îngroșat. Am amestecat așa la foc mic în continuu. Acum punem și untul, după ce am luat de pe foc. Și ciocolata. Amestecăm bine. Dacă ne place romul, putem pune și rom. Eu o să pun și 2 linguri de cacao, ca să am o culoare mai intensă. Dacă preferați mai mult ciocolata cu lapte, lăsați așa. Lăsăm să se răcească și crema și foile să fie la temperatura camerei și apoi începem și umplem prăjitura. După ce au ajuns foile, așa sunt, la temperatura camerei, începem și umplem prăjitura. Crema pare subțire, dar așa trebuie să fie, pentru că în momentul în care se va întări și ciocolata și untul, prăjitura va fi deja frăgezită. Punem cam 3 linguri de astea mari. Și asamblăm prăjitura. Am pus această folie ca să o scot mai ușor și
se moaie mai bine. Foile cu smântână sunt foarte gustoase și se moaie foarte bine, sunt fragede și aromate. Împachetăm și o dăm la rece peste noapte cel mai bine. La rece. Prăjitura a stat la rece. Am pus un tocător peste care am pus 1 litru de lapte ca să țină puțin presat. Acum să vedem cum arată și în interior. Eu decorez cu puțină cacao, poate fi decorat și cu ciocolată topită cu 2 linguri de ulei. Așa este prăjitura. Este delicioasă. Cu cât stă mai multe zile, se va muia și mai bine. Prăjituri de casă. Foarte ușor de făcut. Cu smântână. Foile cu smântână sunt foarte gustoase. Poftă bună!